Mai țineți minte când acum câteva săptămâni povesteam despre dieta fără lectine, despre cardiologul Stephen Gundry și despre Claudia Curici și al său blog de rețete numit Creative in My Kitchen? Ei bine, astăzi povestim cu Claudia despre cum această dietă i-a schimbat viața pe mai multe planuri. În prezent, Claudia colaborează cu doctorul Gundry, autorul dietei The Plant Paradox, după ce, în septembrie 2019, ea a fost invitată a acestuia într-un interviu legat de parcursul ei. Rețetele Claudiei ajută zeci de mii de oameni să mănânce sănătos, rețete care acum fac parte din cartea ei de bucate, care a fost publicată anul trecut. Discuția cu Claudia se împarte pe două părți, iar astăzi vom urmări cea de-a doua parte. În cazul în care încă nu ați urmărit prima parte, vă invit să o faceți la un link pe care o să-l las undeva aici sus, precum și în descrierea acestui video. Hai să ajungem puțin și în viața ta profesională. Tu ai început dieta asta fără lectine și în momentul de față ai un blog foarte popular, ai un cont de Instagram foarte popular și în ultimul an ai scris și o carte de rețete. Cum ai ajuns de la a începe o dietă pe care pur și simplu era o încercare spre a te simți mai bine la ceea ce ești acum? Chiar doctorul Gundry te apreciază și te recomandă și vom vorbi poate puțin mai târziu despre interviul pe care tu l-ai avut cu el. Deci cum ai ajuns la nivelul ăsta? Dacă poți să ne descrii pe scurt progresul ăsta. A fost o chestie organică, deci nu mi-am propus niciodată să devin un blogger care face rețete. Aveam eu așa o chestie, tot timpul îmi doream cumva să am o influență asupra oamenilor, asupra stilului de viață. Știam eu, mi se părea că știu niște chestii și aș putea să le împărtășesc cu altcineva, dar nu prea știam ce și cum. Și când am început dieta, îmi găteam ceva, îmi plăcea foarte mult. Și pur și simplu dacă mă întrebai în 3 zile ce ai mâncat, știam că mi-a plăcut ceva foarte mult, dar habar nu mai aveam ce a fost, cum l-am făcut, ce... Și mi-am dat eu seama că cu noua dietă va trebui să țin totuși o evidență ca să-mi fie mai ușor, să știu ce să mănânc, ce mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut, cum să-l pregătesc. Și plus că nu erau rețete, nu era atunci niciun blogger care făcea rețete lectin-free și nu aveam decât cărțile lui Gundry, o carte de fapt era la momentul respectiv cu rețete și trebuia să inventez, să fac chestii și m-am gândit eu că un Instagram ar fi o bună soluție să fiu cumva, să am un spațiu în care să fiu accountable, adică ok, fac asta, hai să vedem, știi, parcă când ai un public, parcă te simți un pic mai motivat. Și plus, mai e o chestie, eram fotograf și tot timpul îmi doream să fac fotografie de mâncare, dar mi se părea foarte greu. Și am zis, pot să îmbin. A venit mai mult din partea asta de fotografie, ca să fiu sinceră, decât din partea de food blogging, pentru că mă gândeam, zic, asta e o ocazie să lucrez la fotografia de mâncare. Și am început eu acolo primele chestii, am făcut rețete, am postat și postam pe Instagram. Până la un moment în care mi-a fost foarte greu, aveam oameni care mă întrebau mereu și poți să dăm rețeta, te rog, și dă-mi așa și unde o găsești și tot timpul mă ceam la Instagram și trebuia să găsesc link. Știi că Instagramul e foarte greu, nu poți să share-uiești așa de pe Instagram, știi? Și până în momentul în care am decis că trebuie să le pun pe un blog, pentru că nu mai făceam față, adică, cum să zic, organic, am avut mulți oameni care au venit, ok, hai să facem un blog. Eu mai făcusem multe bloguri, că ți-am zis, aveam interese în toate spațiile și aveam așa o idee, dar cu mâncare e mai greu, că trebuie să fie speciale, cu carduri de rețete, adică sunt un pic mai dificile. Mi-a luat ceva, partea asta de tehnică nu este punctul meu forte și l-am făcut singură și mi-a luat ceva să-l pun la punct, dar m-am axat pe creare de conținut, deci nu m-a interesat foarte multe chestii decât să dau cât mai mult conținut, pentru că asta era
cererea asta și, cum să zic, mă făcea să mă simt bine. Faptul că primeam atât de multe mesaje cu oameni care îmi ziceau că, vai, ce, uite, am avut cină și am făcut și acum, știi, tot timpul îmi trimit oamenii, uite, am mâncat asta și asta și asta de la tine și au fost atât de bune și m-au ajutat să... Chestia asta m-a motivat foarte mult și încă mă motivează. Și la un moment dat a venit și chestia cu cartea, un publisher m-a contactat. Deci aveam așa în cap, știi că vreau, dar nu aveam timp să-mi fac propunere pentru publisher și să... Dar uite că a venit. Deci a venit și am acceptat propunerea și am început să lucrez la carte. Bineînțeles că timeline-ul a fost foarte scurt, deci a trebuit să fac cartea în 6 luni de zile, care este foarte scurt pentru 125 de rețete și cu fotografie și cu text. Dar am reușit și cam așa, dar totul s-a dezvoltat organic. Nu am avut așa o intenție de la început să fiu un food blogger. Da, felicitări, e de admirat tot ce faci și unde ai ajuns. Știu că în ultima vreme, în ultimii ani, ai început să și studiezi Nutrition and Health Coaching. Dacă poți să ne povestești, ai o practică acum, ai clienți, care e abordarea ta cu ei? Cu ce probleme vin la tine? Dacă poți să ne povestești despre partea asta a ta. La un moment dat mi-am dat seama că vreau să aflu mult mai mult și în afara unei diete specifice și am găsit Institute for Integrative Nutrition. Apropo, perioada în care mi-a apărut criza e și perioada în care făceam studiile, deci pentru că era foarte mult... Stres going on foarte, da. Plus că mai e o chestie, în momentul în care faci studiile astea și studiezi foarte mult tot, nu numai mâncare, deci asta mi-a plăcut foarte mult, că studiezi sănătatea din toate perspectivele, te afectează personal și s-ar putea tu să treci printr-o criză din asta de redefinire, de transformare, de, știi, și da, deci mi se pare cea mai bună decizie pe care am luat-o vreodată, faptul că am urmat cursurile astea, pentru că am învățat că deși mâncarea este foarte importantă, nu este singurul aspect pe care cineva trebuie să se concentreze ca să fie sănătos. Adică este doar o mică parte și este o parte a unui întreg. Trebuie să abordăm chestia asta cu sănătatea din toate punctele de vedere. Și faptul, chestia cu bioindividualitatea, aveam tendința și eu, ca orice persoană care începe o dietă și merge, să cred că chestia asta a mers pentru mine, deci va merge pentru toată lumea. Sau că a fost potrivită pentru mine, la fel, toată lumea trebuie să facă la fel. Chestia asta cumva mi-a deschis orizonturile și mi-am dat seama că suntem diferiți și că fiecare are o abordare proprie. La momentul actual nu fac one-on-one coaching, în primul rând pentru că nu am timp, deci pur și simplu nu am spațiu ăla și mental, că cred că mai mult asta e vorba cât de timp fizic. Mi se pare sunt o persoană foarte empatică și îmi trebuie foarte mult spațiu mental ca să pot să am o relație așa de 1 la 1. Însă eu îmi folosesc cunoștințele și tot ce am învățat despre health coaching ca să fac genul ăsta de community coaching, ca să zic. În grupurile mele de Facebook, chiar și în fiecare blog pe care îl scriu și în fiecare rețetă pe care o fac și răspunsurile la întrebările pe care le primesc și așa mai departe. Da, rezonez foarte mult cu tot ce ai spus și eu am absolvit o școală de Nutrition and Health Coaching și am avut o perioadă în care am încercat one-on-ones și așa cum spui și tu, mi se pare că investiția de energie e foarte mare și cumva prefer ca cunoștințele mele și ce am de oferit să influențeze o masă mai mare de oameni. Și da, și mie mi se potrivește mai bine modul ăsta de a lucra cu un grup mai mare, pentru că
pentru toate motivele despre care ai vorbit și tu. Da. Mă bucur că Super. aud chestia asta, pentru că, într-adevăr, suntem, și am învățat asta și la școală, suntem toți diferiți și fiecare își va folosi cunoștințele astea într-un alt fel. Corect, da. Da, sunt atât de multe feluri în care îți poți împărtăși ceea ce știi și fiecare are locul lui. Clar, așa este. Rezonez foarte mult cu tot ceea ce spui. Dacă e să vorbim puțin mai mult de zona asta a educației în alimentație și în stilul de viață, ce părere ai? Crezi că românii au educația necesară în mâncare și în stil de viață sau crezi că am avea ceva mai mult de muncit în zona asta și care este importanța educației în alimentație și în stil de viață pentru calitatea vieții fiecăruia dintre noi? În general, pentru că am avut experiența asta de a trăi și a lucra și conversa cu oameni din toate colțurile lumii, cred că chestia asta cu educația de sănătate este cam la fel peste tot, pentru că sistemul ne permite accesul numai la anumite informații și cam asta este lumea actuală în general, indiferent de unde trăim. E un paradox al românilor, ca să zic așa, faptul că la bază noi avem un stil de viață mai sănătos decât au, de exemplu, americanii. Adică la noi este gătitul acasă, ingrediente cu proveniență mai sănătoasă. Sunt anumite chestii pe care noi le avem cumva pentru că așa am fost noi, așa a fost stilul de viață și pentru că jumătate din România este la țară și are gospodărie și cealaltă jumătate are tot timpul pe cineva în cealaltă jumătate care să-i ajute și din punctul ăsta de vedere a zice că noi avem o bază mai sănătoasă decât multe alte țări dezvoltate. Asta este o chestie și a doua chestie este că noi avem totuși o deschidere și niște cunoștințe despre medicina naturistă și în general ce ține de plante și de un pic mai dezvoltată. Și deschiderea noastră ca nație și cunoștințele. Pentru că sunt chestii tradiționale pe care încă nu le-am uitat și încă le știm și plus e și o deschidere la suplimente. Acum asta e cu două tăișuri pentru că suplimentele foarte multe nu sunt de calitate, dar există totuși, de exemplu, în state, dacă te uiți la televizor sau asculți la radio, toate reclamele de medicamente în zona asta a healthcare sunt pentru boli autoimune, medicamente care se prescriu numai de doctor, genul ăsta, chestii foarte cu side effects, efecte secundare. Invazive. În România, tot ce auzi este numai suplimente. Deci, toate reclamele la... Exact pe dos. Exact, sunt la suplimente și unele, într-adevăr, mă ascult așa la sfaturile care se dau și, într-adevăr, sunt sfaturi cât bune. Adică chiar mă gândesc, uite, multe chestii pe care eu le-am învățat în școală sau se spun la radio tot timpul și se spun la televizor. Acum, într-adevăr, e foarte greu de găsit un supliment de calitate. Deci asta e, am zis, cu două tăișuri, dar într-adevăr, deci există paradoxul ăsta. Românii au totuși un stil de viață tradițional mai sănătos decât alte popoare, dar problema noastră este deficitul ăsta de informație, pentru că tot ce este nou este în limba engleză. Iar dacă nu vorbești engleză și nu citești engleză și nu ai acces la anumite canale de informare, nu știi. Oricât de deschis ai fi tu, oricât de mulți ar plăcea să afli, nu știi. Și nu ai cum să afli până când o anumită carte nu este tradusă. De asta am zis că m-am bucurat foarte tare când ai prezentat-o așa ușor, frumos, simplu, lectinele și ce sunt și ce știi, pentru că într-adevăr avem nevoie de chestia asta. Eu cumva mă bat așa că nu reușesc să fac nimic în română, dar
pur și simplu nu am timp, adică nu găsesc timpul ăla să-l investesc în a traduce sau, știi, îmi doresc, maică-mea mereu îmi zice, traduce și mie rețetele astea și eu sunt, îți dai seama, deci eu nu sunt în stare să traduc o rețetă pentru mama mea, știi? Am înțeles. Apropo de asta, te-ai gândit vreodată la ideea de a îți traduce cartea de bucată și în română? Da, m-am gândit, numai că nu cred că pentru editură are sens financiar. Asta e problema. Nu știu dacă piața este atât de interesată în România. Pentru asta suntem aici, să informăm oamenii că există alternative și că te poți face să te simți mai bine prin mâncare, prin ceea ce consumi în fiecare zi. Ok, dacă tot vorbim despre dietele recomandate sau dietele populare, ce părere ai tu despre dietele astea mainstream care recomandă deficit caloric în comparație cu dietele de eliminare, cum ar fi dieta fără lectine? Am citit la tine pe blog ceva care mi-a plăcut foarte mult. Recomandai seeking health and not weight loss, adică haide să căutăm sănătatea și nu doar să dăm jos niște kilograme, pentru că odată ce sănătatea vine și kilogramele se topesc, așa cum povesteam puțin mai devreme. Da, ce părere ai despre aceste diete clasice de înfometare prin care urmărim doar să scăpăm de niște kilograme? Părerea mea este foarte simplă, nu funcționează. Adică eu am exemple, zeci de exemple în jurul meu, scap de kilograme, într-adevăr, urmărești o dietă chiar cu un nutriționist care îți face program, îți face ce să mănânci dimineața, la prânz și seara, îți spune, faci chestia asta cu strictețe, o să slăbești, cu siguranță, pentru că sunt diete de deficit caloric, dacă mănânci puține calorii, slăbești. Problema este, ce faci când nutriționistul nu mai e lângă tine? Ce faci când pur și simplu nu sunt sustenabile? Deci nu poți să mănânci cu deficit caloric toată viața. Nu e posibil. Și într-adevăr, dar au efect pe termen scurt. Problema este cât poți să faci chestia asta o viață și ce impact are asupra sănătății. Că poți să mănânci orez toată ziua și să slăbești. E sănătos? Nu e sănătos. Dacă tu ai niște obiective de a-ți îmbunătăți sănătatea, scăderea în greutate va veni. Știi, chestiile alea care sunt, cum se zice, care se pot măsura, durerea, de exemplu, durerea mea la încheietură, durerea la menstruație, severitatea PMS-ului, dureri de cap, frecvența, intensitatea, nivelul de energie. Astea sunt chestii care se pot măsura foarte ușor. Cum te simți când elimini anumite chestii? Deci tu trebuie să înveți un nou stil de viață pe care care tu în condițiile în care trăiești sau în contextul tău personal poți să-l ții pe o perioadă foarte lungă, pe viață, în general. Să fie sustenabil, practic. Exact. În plus, ce se întâmplă atunci când, ok, mă hotărăsc că gata, nu mai pot să țin dieta asta prin care elimin caloriile, ce se întâmplă cu mine? Ei bine, rata mea metabolică probabil a scăzut pentru că corpul a înțeles că, hei, nu prea este hrană în jur, deci poate ar trebui să consum mai puțin. Și ce se întâmplă? Încep să mănânc cum mâncam înainte, însă corpul consumă mai puțin și asta ce înseamnă? Că mă voi îngrășa. Exact. Și uite, așa ajungem iară să vreau să țin dietă și voi ține și mai restrictiv și e așa un bulgăre de zăpadă care se tot mărește pe parcursul vremii. Apropo de ce se întâmplă în România, eu chestia asta o știu, de când mă știu eu, toată lumea a vrut să slăbească, în general femeile, și tinere, și mai în vârstă, și toată lumea vrea să slăbească și toată lumea a încercat ceva și într-adevăr, toată lumea a reușit să slăbească, dar nu știu pe nimeni care și-a menținut slăbitul după ce a făcut o dietă de genul ăsta. Deci nu cunosc pe nimeni. Da. Ok,
Dacă e să... Știu că menționai puțin mai devreme despre faptul că la școala pe care ai absolvit-o ai învățat și despre alte părți ale abordării astea integrative. Deci nu e doar vorba despre mâncare, ci poate e vorba și despre alte intervenții care pot fi făcute. Care sunt intervențiile pe care tu le folosești în viața ta cel mai des, care nu privesc mâncarea? Este o întrebare foarte bună și o chestie atât de importantă. În general, toți avem traume emoționale, traume cu T mare sau traume cu T mic. Traumele cu T mare le știm cu toții și unii am fost mai norocoși și nu le avem, dar sunt traume cu T mic care nu le considerăm că ne afectează sau că ne-au afectat. În general vin din copilărie și în general genul de lipsa de afecțiune, de chestii care nu au fost intenționate, dar pur și simplu așa a fost, știi, contextul. A fost contextul și plus dramele astea, cred că noi în România le avem foarte mult cu de a performa pentru alții și de a performa, știi, de a fi tot timpul cel mai bun. Sunt tot felul, fiecare avem problemele noastre și cred că la nivelul ăsta psihic-emoțional trebuie să lucrăm pe chestia asta, să identificăm care sunt traumele, să încercăm să le acceptăm, să lucrăm la ele și e o muncă continuă, nu e ceva ce ai făcut odată, ai identificat, i-ai aplicat nu știu ce și tratament și ți-a trecut. Nu, e o chestie pe care o să continue toată viața, dar poți să o gestionezi într-un fel. Deci sănătatea emoțională, psihică, mentală, sănătatea fizică la modul mișcare, foarte important, dar nu chiar așa cum credem noi, la modul că trebuie să te duci la sală și să faci exerciții intense, nu știu cât. Sunt ok, fiecare cu treaba lui, fiecare cu pasiunile lui, dar să ne menținem corpul în mișcare și indiferent ce facem, să fie tot timpul, să învățăm cum funcționează corpul, să învățăm despre circulația limfatică, care este atât de importantă și să tot timpul să facem chestii care ne ajută să menținem corpul în mișcare și circulația asta. Poate să fie dans, poate să fie shaking, poate să fie sări pe trambulină, poate să fie... Poate să fie chiar o plimbare, orice. Mai ales, chestia asta, conexiunea cu natura este foarte, foarte importantă. E cred că cea mai importantă pentru că ne ajută în toate aspectele și cu reglarea emoțională și cu tot. Da. Și în general tot ce ține de viața curentă, adică insatisfacții, care sunt, fii sincer cu tine și uite-te la viața ta, analizează-o ca și cum ai analiza un proiect, nu știu, cum te simți în anumite, ce relații ai cu oamenii de lângă tine, dacă ai relații toxice, de unde vin, ce poți tu face, ce poți ceilalți face. Foarte mult. E atât de complex domeniul ăsta. Da, dar pe cât de complex, pe atât de interesant, cred, și ca să susțin ce spuneai mai devreme despre traume și despre creștere sau copilărie, am citit relativ recent o carte scrisă de Gabor Mate legată de... El studiază foarte mult bolile cronice sau și bolile cronice și în cartea respectivă se vorbește foarte mult despre cum lumea actuală face o separație între emoțiile noastre sau ce se întâmplă în capul nostru și corpul nostru. Și el aduce foarte multe argumente și chiar studii științifice care spun că nu există de fapt o separare între sistemul nostru emoțional și sistemul imunitar, de exemplu, și că de câte ori ai anumite abordări legate de viața ta emoțională, asta va avea efecte directe asupra sistemului tău imunitar. Și cred că e fascinant să te gândești la boala ta autoimună ca fiind o
problemă emoțională, de fapt. Și nu e filozofic, e pur și simplu știință. Deci oamenii au dovedit că științific se întâmplă lucrul ăsta. Emoțiile noastre sunt sistemul nostru imunitar. Și da, cred că e foarte important să ne mișcăm, pentru că noi așa am fost culegători și vânători de milioane de ani și doar în ultimii 10.000 de ani am ajuns să avem agricultura care ne permite să stăm mai mult în fiecare zi și să nu trebuiască să ne mișcăm pentru a supraviețui. Însă corpul nostru nu cred că a evoluat atât de repede și totuși încă avem nevoie de mișcare pentru a funcționa în parametrii optimi. Așa că da, sunt total de acord cu ce ai menționat mai devreme. Asta cu conexiunea dintre emoțional și suntem un sistem și totul este conectat. Nu există nimic independent. Pe mine mă fascinează foarte mult teoria nervului vagus sau vagus nerve. Nervul vag. Așa, este fascinant. Deci recomand cei care sunt interesați să studieze mai mult despre chestia asta. Da, pentru cei care ne urmăresc, să dăm puțin context, nervul vag este nervul cel mai lung din corp și el conectează creierul practic cu toate organele din zona abdomenului și știința mai recentă are foarte, foarte multe lucruri foarte interesante de spus legat de conexiunea dintre creier și cum funcționează organele noastre interne și ce impact au traumele asupra funcționării nervului vag. E un subiect foarte larg și foarte interesant. Da, așa cum spui și tu. Ok, dacă vorbim despre self-care și despre cum avem grijă de corpul nostru. Știu că pe pagina ta de Instagram recomanzi anumite produse pentru piele sau produse de îngrijire personală. Știu că mai ales femeile din România folosesc foarte, foarte multe produse de înfrumusețare. Dacă poți să ne spui puțin despre alegerea pe care tu ai făcut-o de a recomanda aceste produse. Mai întâi să vorbim despre ce gen de produse recomanzi acolo și de ce ai ales acest gen de produse. În principiu, nu recomand anumite produse, ci recomand mai degrabă să ne amintim că pielea este organul nostru cel mai mare. Corect. Da? Și pielea este poarta dintre ce e în afară și ce e înăuntru. Și prin piele, de fapt, tot ce punem pe piele se duce în sânge. Direct în sânge, nu trece prin digestie sau... Mai repede dacă îl pui pe piele decât dacă îl ingerezi. Deci asta recomand oamenilor, să se gândească că ce își pun pe scalp, pe față, pe corp, intră și înăuntru. Acum tu te gândești, te uiți pe ingredientele din produsele cosmetice sau de înfrumusețare pe care le folosești și dacă studiezi un pic și vezi ce produse sunt acolo și ce sunt și ce toxine sunt de fapt, cel puțin chestia asta cu vopsitul părului, eu nu știu dacă se vede în video ăsta, dar eu am părul alb, adică am o groază de păr alb. Am decis să nu mă mai vopsesc pentru că este unul dintre produsele cele mai toxice, vopseaua de păr, și nu există alternative sănătoase. Dar totuși există produse de îngrijire a pielii care sunt mai curate și care nu aduc atâtea substanțe toxice. Apropo de ce recomandam în state, Beauty Counter, care este o companie înființată de o femeie care a avut misiunea asta de a crea produse cosmetice mai sănătoase și de a le face accesibile
unei comunități cât mai mare, pentru că problema e tot timpul au fost produse cosmetice mai sănătoase, dar nu sunt accesibile. Și conștientizarea asta lucrează la legislație, la, știi, ca să schimbe anumite chestii, pentru că în Statele Unite încă se folosesc aproape 5.000 de ingrediente toxice care au fost complet interzise în Uniunea Europeană și Australia. Deci acolo este o problemă și mai mare. Ce am observat în Europa este deși noi avem interzise foarte multe substanțe care sunt toxice, foarte greu să găsești chestii fără fragrance, fără parfum. Fără parfum. Da, foarte greu. Deci foarte multe produse, cât ar fi ele de sănătoase, de nu știu ce, cu puține ingrediente, au parfumuri. Și parfumurile trebuie să zicem că sunt considerate a avea o influență negativă asupra hormonilor din corp. Exact. Da, asta e o chestie foarte greu de găsit. Eu folosesc uleiuri, deci îmi fac amestecuri de uleiuri pure. Uleiuri esențiale? Ulei de jojoba, ulei de shea, ulei de avocado, ulei de... Sunt atâtea, le găsești peste tot în farmacii, în plafar, ulei de cocos, le amestec cu ulei de argan, le amestec cu uleiuri esențiale și îmi fac propriile creme de corp, cum ar veni, pentru hidratare și... Ok, și nu doar că nu adaugi produse toxice pe pielea ta, ci adaugi uleiuri esențiale care sunt dovedite a avea proprietăți bune, benefice. Da. Dacă e să ne întoarcem la interviul pe care l-ai avut cu doctorul Gundry, cum a fost interviul, cum a fost întâlnirea, ce părere ai despre el ca și doctor și ca și om, de ce nu? În primul rând arată mult mai tânăr în realitate decât arată în poze și în videouri. Este foarte exuberant, este foarte abordabil tot timpul și foarte generos. Da, ce să zic, îmi place stilul foarte mult. Da, da. Stilul, te referi la stilul lui de a profesa până la urmă. Da, exact, de a profesa, de a împărtăși informația, de a trata cum tratează oamenii, cum își tratează pacienții, din ce știu eu mai și lucrez cu el și cu echipa lui la anumite proiecte. Câteodată uităm faptul că, vezi, cine intră așa și doar aude de Gundry și lectine și așa, mulți zic că altă dietă, nu știu ce, dar uităm faptul că el are peste 70 de ani, cred că am plinit de curând, și a profesat, deci 40 de ani, a fost cardiolog, a făcut operații pe cor deschis și a făcut transplanturi de inimă la bebeluși, la copii. Adică omul ăsta este, nu-ți dai seama nivelul de cunoștințe pe care omul ăsta îl are despre corpul uman și faptul că el în ultimii 20 de ani a făcut medicină din asta integrativă, funcțională. Și ce mai îmi place la el, o chestie care este foarte rară în domeniul ăsta al dietelor și nu este frică să evolueze și să schimbe părerea. Da, foarte important. Dacă descoperă ceva nou care contrazice complet ce ți-a povestit acum 5 ani de zile, el își va schimba complet părerea. Și nu se simte rușinat de chestia asta, nu se simte din contră. Da, până la urmă cred că asta e parte din rețeta succesului lui, nu? Faptul că mereu a progresat și intern, în pas cu știința, practic. Da. Și este foarte, foarte iubit de pacienții lui, adică, ca să știi, acolo îți dai seama de fapt și cum este el ca persoană, știi? Da. Ok, dacă tot vorbim de medici renumiți, ai putea oare să recomanzi o carte sau mai multe pe care tu le îndrăgești, pe lângă The Plant Paradox, care mă gândesc că e de referință acolo, pe care tu le îndrăgești sau le consideri de referință din lumea asta a medicinei integrative sau funcționale? Da, sunt foarte multe. Ok, deci pe partea de dietă îmi place foarte mult Grain Brain, Dr. David Perlmutter.
Mi se pare o carte foarte interesantă pentru că avem toți probleme cu pâinea și cerealele în general și nu înțelegem de ce și ce influență au asupra noastră și de asta mi se pare o carte care e fascinantă din punctul ăsta de vedere, că ți explică exact ce influență are asupra creierului, pentru că bolile de Alzheimer și demenția și toate bolile astea ale creierului, ca să zic așa, sunt din ce în ce mai întâlnite, da. Și vor crește foarte mult. Deci asta mi se pare un must read. O carte, iarăși, o carte foarte simplă, Genius Foods, Max Lugavere. Este o carte la fel, care explică principii simple, într-un mod așa foarte ușor de citit. De ce interesați chestia asta cu postul intermitent, de care nu am vorbit încă, dar care este destul de recunoscută și am văzut că și în România este, mulți o aplică. Îmi place Jason Fung, The Complete Guide to Fasting. Și explică foarte interesant și foarte simplu cum reacționează organismul la post. La mâncare. Și la mâncare și la nemâncare. Exact. Și mi se pare foarte interesant. Dar dacă e cineva interesat, se pot duce pe site-ul meu www.creativeinmykitchen.com și la shop, la pagina de shop, am o secțiune cu cărți, health books, și am pus acolo cărțile pe care eu le-am citit și pe care le recomand. Super, o să las în descrierea acestui video și linkul ca oamenii să poată să acceseze cât mai ușor această pagină. Da, ce vreau să mai adaug legat de Jason Fung este că toate informațiile pe care el le aduce la suprafață ajută foarte, foarte mult în diabetul de tip 2 și el are chiar o clinică în Canada care doar cu asta se ocupă, cu reversarea diabetului de tip 2, chiar și din faze destul de avansate care deja folosesc insulină în mod regulat. O întrebare de final aș avea. Dacă ai avea un billboard, spațiu publicitar, care să fie undeva într-un loc foarte vizibil din fiecare oraș din România, foarte mulți oameni ar vedea acest panou publicitar și tu ai putea să pui un mesaj acolo, care ar fi acest mesaj? Ce ai pune pe panoul ăsta publicitar? Mie îmi place chestia asta cu healthy food doesn't have to be boring, pentru că foarte mulți cred că în momentul în care schimbi stilul de viață, când vorbim de diete e tot ce mănânci de fapt, dar schimbarea stilului de viață, că o să fie foarte trist la masa ta și în bucătăria ta, adică salate de-alea, mai văd eu poze de-alea cu salate din alea triste, așa. Dacă vor oamenii să te găsească, unde pot vedea materialele pe care tu le produci? În afară de blogul pe care tu deja l-ai menționat, creativeinmykitchen.com, unde te mai pot găsi oamenii? Pe Instagram, la fel, Creative in My Kitchen, și pe Facebook, la fel, Creative in My Kitchen, și am și un grup care este închis, deci trebuie aprobare, care la fel, totul se găsește cu căutarea Creative in My Kitchen. Și am înțeles. Nu am altceva. Și cartea. Da, cred că da, și corect. Cartea pe care e disponibilă și în România? Da, se găsește peste tot în lume, numai o căutare pe Google, găsești în general locul care e cel mai aproape de unde trăiești. Am înțeles. Ok, mersi. O să las din nou link-uri cu toate cele menționate de tine, ca să ne asigurăm că oamenii dau de tine cu ușurință. Cam asta a fost la ce m-am gândit eu pentru astăzi. Mulțumesc pentru timpul acordat și mulțumesc că ai împărtășit cu noi povestea ta. Cred că este foarte inspirațională și sper să ajute cât mai mulți oameni să își îmbunătățească calitatea vieții prin a aplica
această dietă și acest stil de viață în general. Deci mulțumesc, sunt foarte recunoscătoare pentru interviul acordat. Mulțumesc mult și mi-a făcut foarte mare plăcere. Sper să mai avem ocazii să mai vorbim și să aducem mai multe informații în limba română publicului din România. Da, la asta lucrăm, practic. Exact. Tu lucrezi la asta, eu sper să-mi aduc și eu contribuția cât de mult pot și poate un pic mai mult de acum încolo. Super, așa să fie. Setăm o intenție acolo undeva. Da. Ok, mersi mult de tot. Sper să ne vedem în curând și față în față. Mulțumesc pentru atenție și vă aștept întrebările și comentariile la acest video și nu uitați să dați subscribe acestui canal pentru a afla mai multe informații folositoare pentru sănătatea voastră.